Deci filmare acum. No, bun. Ah. Aci în sorti, frații care știu să joace Warframe, eu sunt sorti, aci îți cu Mario pe fundal când am ce face. Salut! Așa. Și na, ne jucăm ca doi boschetari. De el nu se joacă. Da, eu Ce amuzantă sunt uneori. Mă mir. Ah. Am o echipă de rahat. Ca de obicei, când vrei... Știi acel moment când vrei chiar să joci bine și echipa strică tot. da, știu. Da, așa e și acum. Dacă nu vii cu cine-i trebuie, degeaba vii. Da, eu vorbesc. Mă duceam cu level 4 la level de 100. Wow. Am niște prunci cu mine. Trebuie să-i car în spate. V-am zis eu că trebuie să-i scar în spate. V-am spus? Da, bravo. Tu stai jos. Ce m-aș face eu fără acest Warframe? Vă dau dacă vreți un Warframe bun, să faceți skill-uri multe cu ele, vi-l recomand pe Ash sau Sarin. Ăștia care știu despre Warframe, dacă nu o să fac și eu un cont de ăsta mic, ca să, un cont de rang 0, ca la început să filmez cu el, că ăsta e contul meu mare care am băgat un an și ceva în el. Da, și un nesimțit după mi-o șters tot. Wow, viața mea. Mario, tu mai mișuni? Da, Ai bun, e bun, man, e bun. Am pic de lag. Mă auzi? da, te aud. N-am pic de lag. E bun. Știu. Acum să vedem cum e pe filmare, că în joc mere rupe, duduie. Pe, ultimata. Ai închis filmarea? Nu, încă e deschisă. Termin misiunea asta și după închid, băi. Și după pornesc alta. Ca să fac și a doua misiune din sortie. Direct extraction. Invizibil. Am terminat în sfârșit. No, bun, oameni, ne auzim data viitoare. Bye bye.